Col bunică din pătuți florile d'albe și ne dă un colăcuț florile d'albe. Că și mama ar fi făcut florile d'albe dacă e ar fi putut florile d'albe. Dar n-are târț și lopată florile d'albe, nici făină măcinată florile d'albe. Mă uitai pe ferăstruică florile d'albe și-o văzui pe leleruică florile d'albe. Frige, carne și cârnați florile d'albe, nouă gheale să ne dați florile d'albe. Niște nuși, niște pome florile d'albe, ca să ne treacă de foame florile d'albe. Vă mulțumim pentru toate florile d'albe, la mulți ani cu sănătate florile d'albe. Să aveți mândre sărbători florile d'albe și pruncuți ca niște flori.